Asta pentru că vin concertele mari la București. Pe 16 mai suntem chemați la o seară romantică alături de Michael Bolton. Acest concert este intens pregătit atât de artist, care știe cât de mult îl iubesc românii și nu vrea să-i dezamăgească, dar și de organizatori. Nu este deloc treabă ușoară să aduci un nume atât de mare pe scena internațională aici, în România. Dana Simon, unul dintre organizatori, ne spune mai multe despre ce vom vedea și ce vom asculta la Sala Palatului în mai. Diana Matei este și alături de noi. O să vă lămuriți imediat de ce. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Mulțumim mult pentru invitație. Ce o să vedem și ce o să auzim la Sala Palatului? Concertele lui Michael Bolton sunt un spectacol minunat de fiecare dată. Acum cum va fi? Este a 5-a oară când vine în România, dar se pare că lumea încă nu s-a săturat și vrea să vadă în continuare ce o să ne ofere. Deși o să cânte și melodii pe care le-am mai cântat de foarte multe ori, o să cânte și melodii noi. Și-a lansat un album anul acesta. Și tot anul acesta a făcut și 60 de ani, dar se menține extraordinar de bine. Da, am văzut în poze și în pozele de pe afiș, minunat, așa să arătăm gânuțele de 60 de ani și e bine. Ar fi foarte frumos pentru toată lumea. Am adus-o pe Diana cu noi astăzi cu un motiv anume. Diana va cânta în deschiderea acestui concert, așa este? Bine te-am găsit în primul rând. Da, ascultam conversația voastră și eu n-am știut că e a 5-a oară când vine Michael Bolton în România. Iată, eu n-am fost la niciunul dintre concerte, dar la al 5-lea urc direct pe scenă, știi? A fost așa cu țintă. Da. O să cânti în deschidere în ce fel? Tu cânti așa de frumos și în așa de multe feluri. Ce o să vedem la concertul lui Bolton? Deja e un clișeu asta, atât de frumos și în atâtea feluri. Da, în primul rând o să urc cu trupa mea. Eu cânt cu Taraful Cleante în majoritatea spectacolelor mele. Am pregătit un show de excepție. Să sperăm că va fi la înălțimea a ceea ce va urma după. În general, show-urile noastre se bazează foarte mult pe interacțiune cu publicul și de fiecare dată încercăm să mai aducem ceva surprize. Dar oricum, publicul va fi foarte mult implicat. Dar, de fapt, ceea ce cântați voi nu prea este în stilul Bolton. Cum ați ajuns să cântați cu Bolton? Cine a ales? Cine a făcut alegerea asta? Chiar el, nu? Alegerea el a făcut-o. Cred că aici există și elementul fascinant, pentru că cred că i-a plăcut foarte mult îmbinarea de stiluri muzicale și de genuri. Un all-style fusion, exact cum am denumit eu stilul pe care eu îl adopt de ceva timp. Au fost mai multe nume care au fost pe shortlist, ca să spun așa, și atunci a ieșit, după discuții cu stafful și cu el, a ieșit Diana Matei și Taraful Cleante. Dar el și-a dorit artiști români? Că putea să vină el cu niște prieteni, cred că are destui, nu? A fost o propunere din partea noastră, să deschidem concertul cu cineva din România. Eu cu siguranță mă bucur foarte mult. Iar noi sperăm să te ia Michael Bolton și la alte concertele lui în afară. Ai văzut, mi-ai luat vorba din gură. Asta vreau să spun, că poate facem în curând un duet. Deci asta mi-ar plăcea să-mi compun o piesă. Vreau să spun, iartă-mă, Dana, dacă vrei să spui ceva. Urmează un after party după spectacol și acolo probabil că vom socializa și vom vedea ce o să se nască. Adică... Dar amizează pe ceea ce vei face tu acolo, pentru că româncele știu să discute și să negocieze. Iar Michael Bolton a cântat cu multe nume mari, dar a și compus pentru multe nume mari, cum ar fi Barbara Streisand, Lady Gaga, a cântat cu Pavarotti, a cântat cu Ray Charles și de ce bine. Nu? Sună bine, nu? Să vedem și pe Diana Matei pe Diana în panoplia. Eu oricum sunt cumva răsfățată artiștilor mari, nu-i pentru prima oară când urc pe scenă alături de un artist de talie mondială și, cum ți-am spus, deja mă simt răsfățată, că artiștii mari își doresc să cânt alături de ei. Doamne ajută! Dar n-ai complicat cu Michael Bolton? E un artist pretențios? Să știi că este complicat, dar este și frumos, pentru că este am mai spus lucrul acesta, are niște pretenții normale la nivelul lui, dar nu sunt exagerate. Totuși este decent, nu este un om... Exact, este un om, din punctul meu de vedere, este un om de foarte mult bun simț. Așa e cu numele mari. Cu numele mici mai este probleme. S-ar putea să fie un pic de... Să mai spunem o dată. Deci, pe 16 mai, la ora 20, la Sala Palatului, un concert extraordinar, Michael Bolton, în deschidere Diana Matei și Taraful Cleante. Vă țin pumnii, mult succes! Mulțumim frumos! Vă mulțumim frumos! Viața este o